Donc ça va prendre quelques secondes le temps de lancer l'enregistrement. După cum bine știți, fiecare sesiune de acest tip este înregistrată, Comme vous le savez, toutes sortes de cours comme celui-ci est enregistré. iar dumneavoastră veți primi înregistrarea pe mail. Vous allez recevoir cet enregistrement par mail Ea va fi de asemenea prezentă pe canalul meu de YouTube, Claudia Ena. et il sera également présent sur ma chaîne YouTube Claudia Enia. În cazul în care sunt întrebări, am să vă rog mult să le puneți în chat. Am să urmăresc cât pot de mult chatul. S'il y a des questions, je vais vous demander de les écrire dans le chat et j'essaierai de les regarder le plus souvent possible pendant le cours. În acest fel ne putem înțelege. Et de ce fait, nous allons pouvoir nous comprendre. Așa cum am spus în mailul pe care vi l-am trimis astăzi, Comme j'ai pu vous le dire dans le mail que je vous ai envoyé ce soir. vom lucra Nous allons travailler cu o tehnică care se numește predicția de control. Nous allons travailler avec une technique qui s'appelle la prédiction de contrôle. Această tehnică este dată de Grigori Grabovoi. Cette technique est bien entendu donnée de la part de Grigory Grabovoi În conferințele sale din 17 și 28 mai 2001. Elles viennent des conférences qu'il a pu donner le 17 et le 22 mai 2001. 28 mai. 28 mai. 28 mai. 17 et 28 mai. Ok. Subiectul din această seară este unul cât se poate de cald, de fierbinte, aș putea spune. Le thème de ce soir est assez chaud, Pardon. assez doux, on va dire. Este un subiect care a incitat o întreagă planetă C'est un sujet qui touche l'entièreté du monde, toute la planète. pentru că vedem cu bucurie că oamenii au început să se trezească Parce que nous remarquons avec joie que les gens ont commencé à se réveiller, à évoluer. și peste tot cer și ies să-și ceară drepturile. O să repet, s-a încurcat, s-a blocat. Și peste tot ies să-și ceară drepturile. Peste tot, yes. Da, ies în stradă. Ah, les gens se révoltent pour leur droit à la liberté, un peu partout dans le monde. Cu toții suntem la curent de manifestațiile care au loc peste tot în lume. Nous sommes tous au courant de toutes les manifestations qui ont lieu un peu partout dans le monde. Și de asemenea știm cu toții că în cadrul acestor manifestări este tot timpul, există o posibilitate să se ajungă la violențe. Et nous savons tous que dans le cadre de toutes sortes de manifestations, on peut arriver à être sujet à des violences physiques ou verbales. Subiectul, deci, din această seară este acela de a pune și noi umărul la schimbarea pe care cu toții ne-o dorim. L'objectif de ce soir, de ce cours, est de donner un coup de main à ces changements pour l'humanité en général Și de a contribui pentru ca acest lucru să se realizeze în armonie. et de contribuer pour que tout ça se passe dans la plus grande harmonie possible.
Așadar, vom lucra, așa cum spuneam, într-o zi de 14 a lunii. Donc, comme je le disais, nous allons travailler aujourd'hui le 14. O zi în care toți știm că Grigori Grabovoi își întețește, ne ajută mult mai mult. Le 14 étant une journée dans laquelle Grigory Grabovoy aide et donne des cours beaucoup plus que n'importe quel jour. Nu, pas de cours, de l'aide. Hmm. Il donne de l'aide. Oui, il aide. Ok. Donc, on va passer directement à notre contrôle. Ralu. Ai vorbit în franceză. Ah, tu... Poți să traduci în românește. Deci îmi cer scuze, vom trece direct la controlul nostru. Și pentru asta am să vă rog întâi de toate să ne conectăm la o sferă pe care o vom forma în fața pieptului nostru. Avant de commencer, je vais vous demander de vous imaginer une sphère que vous allez imaginer devant votre poitrine. Este sfera macrosalvării, C'est la sphère de la macro, salvation, salvation, oui? de la macro-salvation. Sferă în care vom introduce, așa cum facem de fiecare dată, Une sphère dans laquelle nous allons introduire, comme d'habitude, toate situațiile sau evenimentele care pot să aducă, care pot să distrugă viața umană. et nous allons y introduire tous les événements ou euh, oui, tous les événements qui peuvent nuire à la vie à la vie humaine. Și am să vă rog pe rând să ne gândim la pericolul unei explozii nucleare, O să repet, te rog. să ne gândim la pericolul unei explozii nucleare, Je vais vous demander de penser à tous les dangers d'une explosion nucléaire și să introducem această informație în sfera macrosalvării, et d'introduire les informations dans la sphère que vous avez imaginée. ne vom gândi acum la toate centralele nucleare și introducem această informație în sferă, Et aussi penser aux informations des centrales nucléaires et également les introduire dans la sphère. vorbim bineînțeles de un eventual pericol pe care l-ar putea reprezenta ele. Nous parlons bien évidemment d'un potentiel Danger. danger que ça pourrait engendrer. Vom introduce acum toate genurile de accidente, Nous allons y introduire aussi toutes sortes d'accidents, toate intemperiile, toutes les intempéries, toate conflictele, tous les conflits, războaiele de toate felurile. toutes les guerres qui ont pu exister. Să nu uităm că tocmai am trecut printr-un război biologic. Sans oublier que nous sommes passés par une guerre biologique. Vom introduce apoi informațiile despre boală și moarte, Nous allons continuer par introduire toutes les maladies la mort. et la mort. Și am să vă rog să vizualizați acum cum aceste informații iau contact cu lumina sferei macrosalvării.
Je vais vous demander maintenant d'imaginer que toutes ces informations prennent contact avec la lumière de la sphère de macro-salvation. Priviți de asemenea informațiile care privesc conflictele, eventualele conflicte care pot avea loc în urma manifestațiilor care sunt peste tot în lume. Imaginez aussi toutes les, tous les Informații. problèmes qui peuvent exister suite aux manifestations qui vont avoir lieu ou qui ont déjà lieu. Vom introduce și aceste informații în sfera macrosalvării Nous les introduisons également dans cette sphère și vedem cum lumina macrosalvării le normalizează. et regardez la manière dont la sphère les normalise. Privind atent la sfera macrosalvării, En regardant attentivement la sphère de macro-salvation, vă rog să simțiți, să vedeți ce simțiți în interiorul dumneavoastră. je vous demande de sentir et d'analyser ce que vous ressentez par rapport à cette sphère, Și în raport cu ceea ce se întâmplă în acea sferă, surtout par rapport à ce qui se passe à l'intérieur de cette sphère. am să vă rog acum să vizualizați o a doua sferă, Je vais vous demander maintenant de visualiser une deuxième sphère, sferă în care vom introduce toate învățăturile lui Grigori Grabovoi. une sphère dans laquelle nous allons introduire toute la connaissance que Grigory Grabovoy a pu nous donner. În interiorul acelei sfere vom vedea și chipul lui Grigori Grabovoi, Dans cette deuxième sphère, nous allons aussi percevoir le visage de Grigory Grabovoy. pentru că nu putem să-l disociem pe Grigori Grabovoi de toată învățătura sa. Parce que nous ne pouvons pas dissocier Grigory Grabovoy de ses études. Vă rog să vă conectați la acea sferă, Je vous demande de vous connecter à cette sphère. simțiți legătura puternic Sentez le lien puissant que vous avez avec elle. și haideți cu toții să-i mulțumim în primul rând lui Grigori Grabovoi pentru tot ceea ce ne învață Commençons aussi par remercier Grigory Grabovoy pour toutes ses études et tout ce qu'il fait pour nous. les enseignements și de asemenea să-i cerem ajutorul pentru ceea ce vom lucra pe mai departe. Et de la même manière, lui demander son aide pour le travail que nous allons faire au cours de ce cours. Ne vom conecta acum Nous allons maintenant nous connecter la aparatul PRK11U à l'appareil PRK1. Pardon. Aparatul PRK1U Ah, à l'appareil PRK1U. și la întreaga rețea de aparate din întreaga lume. Et à l'ensemble des réseaux des appareils dans le monde entier.
În acest fel, puterea controlului nostru va fi mult mai mare. Et ainsi, la puissance de notre contrôle va être beaucoup plus grande. De asemenea, am să îi rog pe toți cei care au conexiuni proprii sau aparatul propriu să fie conectați la el. De la même manière, je demande à toutes les personnes qui ont des connexions ou un appareil PRK1U à eux de s'y connecter pour amplifier la puissance. Știm cu toții că Grigori Grabovoi ne-a spus, pentru cei care nu au aparat, da? Spune. Ralu. Là. Bah, n-am auzit. Deci, Grigori Grabovoi a spus pentru toți cei care nu au aparat că există posibilitatea să se conecteze Ah. Grigory Grabovoy a dit que pour tous ceux qui n'ont pas la possibilité de se procurer cet appareil, qu'il est possible de s'y connecter. imaginându-și lentila cea mică a aparatului. En s'imaginant la petite lentille de l'appareil. În această lentilă mică vom pune de asemenea obiectivul pentru care lucrăm în această seară. Dans cette petite lentille, nous allons nous allons y mettre toutes les informations et le travail que nous allons procurer pendant ce cours. Știm cu toții că atunci când introducem aceste informații în această lentilă mică, Nous savons tous que, en introduisant les informations dans cette petite lentille, deja procesul de normalizare este declanșat. le process de normalisation est déjà en train de s'effectuer. Și acum vom trece de fapt la controlul predictiv, cel pe care vi l-am propus eu la început. Et c'est donc à ce moment-là que nous allons passer au contrôle de prédiction dont je vous ai parlé au début du cours. Am făcut această introducere pentru că este important să ne amintim Je vous ai fait cette petite introduction car il est important de se rappeler că întotdeauna este bine să începem cu macrosalvarea, qu'il est toujours important et bien de commencer par la macrosalvation cu lucrul cu sfera macrosalvării, en travaillant avec la sphère de macrosalvation și să ne amintim și de aparatul care ne ajută întotdeauna să mărim capacitatea controlului nostru. et en nous rappelant de l'appareil PRK1U qui permet d'amplifier la puissance de notre contrôle. Trecând deci la controlul predictiv, am să vă rog En passant donc au contrôle de prédiction, je vais vous demander să ne setăm obiectivele de, de, de definite, programmer, definize de définir, tu es là? les objectifs, obiectivele Ok, donc en vous demandant de définir vos objectifs pour ce soir, pentru controlul din această seară, așa cum vedeți în această imagine. comme vous pouvez le voir dans cette image. Vom imagina mai multe sfere Nous allons imaginer plusieurs sphères în care vom pune tot ceea ce avem ca și părți ale obiectivului din această seară. dans lesquelles nous allons introduire plusieurs parties de l'objectif de ce soir.
De exemplu, într-o sferă vom pune libertatea de opinie. Par exemple, dans une sphère, nous allons y placer la liberté d'opinion. Într-alta, libertatea, pur și simplu, libertatea oamenilor. D'un autre côté, dans une autre sphère, nous y mettrons la liberté en elle-même, la liberté des gens. Informarea corectă, Dans une autre, l'information correcte. dezvăluirea adevărului, Ensuite, la... ah, j'ai un bug. adevărul, La définition ou que nu, nu, l'on puisse découvrir la vérité. bună, sănătate, Bien sûr, bien entendu, la santé. hrană adecvată și sănătoasă, L'alimentation adéquate et bonne, loin des produits chimiques, etc. drepturile agricultorilor de a lucra pământul și de a ne da nouă produsul muncilor, Ensuite, les droits des agriculteurs à pouvoir planter et nous donner la nourriture dont nous avons besoin, avec la qualité dont nous méritons, que nous méritons. eliberarea totală uh, de jugul sub care până acum umanitatea a stat. La Ocupat liberté totale sous laquelle l'humanité était sous l'emprise d'un mensonge, nu numai de minciună, ci mai ales de sclavie. Non pas seulement le mensonge, mais également une sorte d'esclavagisme. Și nu cred că este un cuvânt prea dur, pentru că știm cu toții că încep informațiile să apară și vedem cu toții, practic, în ce lume trăim și cât de mult am fost asupriți. L'esclavagisme est un mot un peu dur, mais au fur et à mesure du temps, nous remarquons de plus en plus de personnes qui font des témoignages où nous nous rendons compte de la vérité et du fait qu'on a quand même vachement été sous l'emprise de plusieurs mensonges, qui fait que avec le temps, on peut être considéré comme une ère d'esclaves. Ok. Deci, acum fiecare poate să pună și alte obiective personale. Maintenant, chacun peut mettre d'autres objectifs personnels. Putem, desigur, să punem, am lăsat aici, da, o sferă liberă, putem, desigur, să punem negocieri armonioase și rezultate armonioase. Nous pouvons aussi rajouter, comme vous l'avez vu, j'ai laissé une sphère vide dans laquelle vous pouvez mettre des négociations harmonisées ou des résultats que vous voulez harmoniser. Pentru cei care protestează, da? Pour ceux qui protestent. De asemenea, putem să ne gândim la întreaga evoluție a umanității, De la même manière, nous pouvons également penser à l'évolution de l'humanité tout entière, la ridicarea nivelului de conștiință. à l'élévation du niveau de conscience. Vom vizualiza toate aceste obiective ale noastre. Nous allons visualiser tous nos objectifs. Vă rog să le priviți cu atenție, să le imaginați, să simțiți ce simțiți în interiorul dumneavoastră în același timp. Je vais vous demander de les visualiser, de les analyser, de les imaginer et de vous concentrer sur ce que vous ressentez par rapport à elles.
Și acum trebuie să știm Maintenant, că ne adresăm luminii eternității și timpului care merge întotdeauna pe linia timpului de la minus infinit la plus infinit. maintenant, nous devons savoir que nous nous adressons à la lumière infinie, qui, comme vous le voyez par la ligne jaune qui se trouve ici, représente le temps infini qui commence à partir de moins l'infini jusqu'à plus l'infini. Întotdeauna vom lucra în acest fel și vom privi informațiile care se proiectează în infinit Nous allons tout le temps procéder de cette manière-là, en visualisant les informations dans l'infini, acolo unde creatorul creează întotdeauna realitatea la normă. là où le créateur crée toujours les informations à la norme, on va dire, la source Alors, oui, qui rend les choses à la norme. vom proiecta deci toate obiectivele pe care ni le-am setat anterior Nous allons projeter tous les objectifs que nous nous sommes fixés ultérieurement într-o coloană de lumină care se află la infinit. dans une colonne de lumière qui se trouve dans l'infini. O coloană care este verticală, așa ca și în imagine. Une colonne qui est à la verticale, tout comme sur cette image. De asemenea, în fața noastră știm că avem, da, în realitatea noastră, obiectivele Comme vous le voyez ici, nous voyons nos objectifs en temps réel. da? Deci întotdeauna trebuie să avem și un ecran pe care vom proiecta realitatea pe care o vom forma. Donc, nous devons toujours avoir un écran sur lequel nous projetons les objectifs que nous désirons. Și acum vom vedea cum toate informațiile care se află aici, în infinit, informațiile la normă, vor începe să se proiecteze minus infinit, pardon, de la plus infinit către minus infinit, Donc maintenant, nous allons voir les informations qui sont la normalisées dans lumière, la colonne juste là, la colonne verticale, qui vont commencer à tout doucement bouger vers le milieu où vous voyez les flèches, vers plus l'infini jusque moins l'infini, en effectuant un mouvement circulaire. deci lumina evenimentelor va merge către minus infinit, va urca din nou către divinitate, da? Către plus infinit, formând o roată a vieții eterne. La lumière des informations normalisées va donc commencer à effectuer une rotation de moins l'infini en remontant jusqu'à la divinité, passant par plus l'infini et effectuer cette rotation qui permet une sorte de cercle de vie éternelle, c'était ça? La roue de la vie éternelle. Ouais, Cred că o să ouais, une roue de la vie éternelle. în acest fel. Deci am să vă rog să lucrați odată cu mine. Donc je vais vous demander de travailler en même temps que je travaille. Proiectăm informațiile lumina informațiilor din viitorul infinit către minus infinit, ea va trece cumva pe sub picioarele noastre. Nous allons projeter la lumière de l'information vers moins l'infini. Cette lumière va passer comme si, comme on pourrait dire, en dessous de nos pieds. După care va merge din nou către plus infinit, formând ca un fel de roată. Et qui va poursuivre qui va continuer à tourner jusqu'à plus l'infini et qui va former une sorte de roue. În acest fel
se va forma această roată care va începe să normalizeze toate evenimentele începând de la plus infinit până la minus infinit. Deci tot ce se află în interiorul acestei roți se va normaliza. De ce fait, la roue va créer une normalisation commençant par plus l'infini jusque moins l'infini. Et tout ce qui se trouve à l'intérieur de cette roue va être normalisé. Am să vă rog să simțiți ca și cum sunteți într-un cerc de informație care începe să se normalizeze. Je vais vous demander de sentir comme si vous étiez dans un cercle d'informations, de lumière qui se normalise. Și de asemenea să fiți atenți la ceea ce simțiți în interiorul dumneavoastră. Et en même temps, soyez attentif à ce que vous ressentez à l'intérieur de vous-même. Încercați să evidențiați toate emoțiile pe care le simțiți. Essayez de percevoir toutes les émotions que vous ressentez. În acest timp, am să vă rog să percepeți în interiorul corpului dumneavoastră, undeva în mijlocul corpului, Et maintenant, je vais vous demander de vous imaginer quelque part au milieu de votre corps o sferă luminoasă, sferă ce reprezintă sfera sufletului nostru. Vous imaginez une sphère lumineuse au milieu de votre corps qui représenterait la sphère de votre âme, on va dire. În acest moment, dăm din această sferă, de la nivelul acestei sfere, vom da două impulsuri către infinit. À partir de cette sphère, nous allons envoyer deux impulsions vers l'infini. Un impuls care va merge în coloana verticală care se află în infinitate și al doilea care va depăși această coloană. Donc, une impulsion qui va aller vers la colonne de l'infini, celle qui est à la verticale, et une deuxième impulsion qui va dépasser cette colonne. euh, c'est la même colonne, mais juste qu'elle va la dépasser. Deci vom trece dincolo de infinit, pentru că infinitul nu este niciodată ceva care poate să fie definit sau care să fie Donc, au delimitat. niveau de la deuxième impulsion, nous allons au-delà de l'infini, même si c'est une notion que l'on ne peut pas définir. În acest fel, ne creăm senzația de infinit, nu ne oprim undeva. De ce fait, nous créons la sensation d'infini. On ne s'arrête nulle part. Acolo, în infinit, în momentul în care vom ajunge cu cele două impulsuri, Nous créons l'infini au moment où nous arrivons avec les deux impulsions. vom crea ca un fel de tub, de culoar, Nous arrivons à créer une sorte de tube ou un couloir prin care informațiile din infinit, informațiile la normă, vor ajunge în sfera sufletului nostru.
tube dans lequel passe l'information normalisée de l'infini vers notre sphère intérieure, notre sphère d'âme. În acest fel, sfera sufletului nostru se va activa. De ce fait, la sphère de notre sphère va s'activer. La sphère de notre âme. Oui, notre sphère, l'âme, enfin oui, la sphère de notre âme. Voilà. Am să vă rog să simțiți acest lucru, să simțiți fluxul de informație la normă care ajunge în sfera sufletului nostru. Je vais vous demander de ressentir le flux d'informations qui arrive vers la sphère de notre âme. Și să fiți atenți la ceea ce simțiți în interiorul dumneavoastră. Et soyez attentif à ce que vous ressentez à l'intérieur de vous-même. Știm că de acolo, din infinitate, informația pe care Creatorul a creat-o, direct la normă, va ajunge către sufletul nostru. Et donc, la lumière et les informations normalisées qui ont été normalisées grâce au Créateur vont arriver justement à la sphère de notre âme. Nu, nu au fost normalizate, au fost create direct la normă. Ah, cette information n'a pas été normalisée, elle a directement été créée de manière normale. A la normă. Ok. Sufletul nostru, deci, va începe, sfera sufletului nostru va începe să se activeze și va începe să se învârtă. Donc, la sphère de notre âme va commencer à s'activer et de ce fait va commencer à tourner, Creând în jurul ei en créant dans ses alentours ca un fel de cilindru în care începe să se normalizeze informații. elle va créer dans ses alentours oui, une sorte de cylindre dans lequel toutes les informations vont commencer à se normaliser. În același timp, știm că aici, în această coloană din infinit, En même temps, nous savons que dans cette colonne de l'infini, toate informațiile create la normă de către Creator toutes les informations créées à la norme de la part du Créateur se găsesc în sfere. se retrouvent dans des sphères. Exact așa cum și noi le-am proiectat la începutul De la, controlului. de la même manière dont nous les avons projetés au début de notre contrôle. Așa cum am încercat eu să reprezint aici în aceste imagini, Exactement dans la manière dont j'ai essayé de le représenter sur cette image. imaginați-vă că aceste sfere vor începe să intre pe acest tunel Imaginez-vous que ces trois sphères que l'on peut apercevoir rentrent par ce tunnel. nu sunt numai trei, sunt multe, da? Et il y en a beaucoup plus que trois. J'ai dit trois juste pour l'image qu'on voit ici. Și vor integra informațiile care nu sunt la normă, reprezentate aici prin aceste linii. Et nous allons y intégrer Sferele vor les integra, images. sferele vor integra Sferele vor euh, integra informațiile care nu sunt la normă, reprezentate aici prin niște linii orizontale. les sphères vont intégrer par ce tunnel toutes les informations qui ne sont pas à la norme, représentées par ces trois traits bleus.
Vă rog să imaginați acum, să vizualizați cum aceste sfere încep să vină pe acest tunel și integrează informațiile care nu sunt la normă. Je vais vous demander d'imaginer ces sphères qui rentrent dans ce tunnel et qui intègrent et que l'information non normalisée s'y intègre. Vizualizați cum în interiorul acestor sfere informația care nu este la normă începe să se normalizeze. Visualisez l'intérieur de ces sphères et l'information qui, à la base, n'était pas à la norme, commence à se normaliser. În același timp, En même temps, simțim cum sfera sufletului nostru începe să se învârte din ce în ce mai puternic ressentez la sphère de votre âme qui commence à tourner de plus en plus vite, formând în jurul corpului nostru acest cilindru reprezentat în felul ăsta de mine, formant de ce fait un cylindre autour de notre personne, comme j'ai pu le représenter sur cette image en rose. vă rog să simțiți cum cilindrul se lărgește din ce în ce mai mult. Je vais vous demander de sentir ce cylindre qui grossit et qui s'élargit de plus en plus, Cuprinzând din ce în ce mai multe elemente din realitatea noastră, en comprenant de plus en plus d'éléments de notre réalité, până când va cuprinde, în cazul nostru, toate obiectivele și întregul glob pământesc. jusqu'à ce que dans notre cas, il compte tous nos objectifs et toutes les situations du globe terrestre. Vom merge împreună și vom lucra prin impulsurile sufletului nostru pentru normalizarea întregii umanități, Nous allons travailler par l'impulsion de notre intérieur sfer, sur la... No- Cum? de notre sfer de l'âme, de sufletul nostru. Deci lucrăm cu impulsia sferei sufletului nostru. Exact. Donc, nous allons travailler avec l'impulsion de la sphère de notre âme euh, pour la normalisation de ces événements. Simțim cum cilindrul din jurul nostru se lărgește din ce în ce mai mult, Nous ressentons donc que ce cylindre s'élargit de plus en plus, a cuprins întregul glob pământesc et qui comprend tout le globe terrestre. și în același timp vom vizualiza cum o coloană de lumină aurie coboară de la Creator deasupra noastră și a întregului pământ. Et en même temps, nous allons visualiser un canal, un tube de lumière de couleur dorée qui provient directement du Créateur et qui vient traverser notre globe terrestre et chaque personne qui s'y trouve. Vă rog să simțiți, să integrați această lumină Je vous demande de sentir et d'intégrer cette lumière, de l'accepter. vă rog să o vedeți impregnată în obiectivele pe care ni le-am propus Je vous demande de vous l'imaginer, de vous l'imaginer imprégné avec tous les objectifs que nous nous sommes fixés ce soir. vizualizați cum Creatorul împreună cu noi creează armonios evenimentele. Nous allons imaginer aussi le Créateur qui, en même temps que nous,
créer ces événements normalisés. Vizualizați cum oamenii încep din ce în ce mai mult să se trezească. Visualiser aussi les gens qui commencent de plus en plus à s'éveiller, à se réveiller et évoluer. Vizualizați cum își preiau puterea lor. Visualiser aussi euh, le fait que chacun reprenne son pouvoir, Înțeleg că ei sunt creatorii vieților. en comprenant que chacun est le créateur de sa propre vie. Vizualizați cum fiecare țară începe să aibă conducătorii care să fie pentru oameni. Visualiser aussi chaque pays et ses gouverneurs, les personnes qui la dirigent, que ces personnes commencent à être présentes pour le peuple et, entre guillemets, se normaliser, donc avoir un vrai but pour pour son peuple. Vizualizați cum oamenii încep să reconstruiască Visualiser aussi les gens qui commencent à reconstruire viața lor leur vie. și tot ceea ce înseamnă viitorul lor și al copiilor lor. Donc, qui reconstruisent que ce soit leur futur, le futur de leurs enfants ou quoi que ce soit. Vizualizați cum toți sunt fericiți. Imaginez-vous comme que tout le monde est très heureux. Vizualizați cum cei din poliție, din jandarmerie, din armată fraternizează cu oamenii. Imaginez-vous tout le corps policier, la gendarmerie ou même l'armée qui coopèrent côte à côte avec les humains, enfin la Da? civilisation, Les gens, les avec, gens, cu cei ce protestează. qui coopèrent avec les protestants, les personnes qui se manifestent. Să nu uităm că noi dorim ca tot ceea ce se întâmplă în lume să se întâmple armonios, fără conflicte, fără victime. Imaginez aussi que tous les événements qui se passent dans le monde se passent en harmonie, sans violence, sans conflit. Și am să vă rog acum pe fiecare dintre dumneavoastră să priviți cum este realitatea după ce am lucrat în acest fel. Et je vais maintenant vous demander à chacun d'entre vous d'imaginer la vie une fois, une fois ce travail, une fois que nous avons fait ce travail. Încercați să simțiți cum vor fi oamenii. Essayez de sentir les gens, comment vont se comporter les gens, comment ils vont se sentir, etc. Încercați să vizualizați care va fi gradul de evoluție al oamenilor în acel moment. Essayez de visualiser le, le niveau d'évolution des gens à ce moment-ci. Să nu uităm că am spus la început, umanitatea este la apogeul schimbării. N'oubliez pas que au début, nous avons dit que l'humanité est à l'apogée du changement. Vedeți această schimbare acum. Visualisez ce changement maintenant. Simțiți senzația de libertate.
Sentez la sensation de liberté. Integrați lumina Creatorului. Concentrez-vous sur la lumière du Créateur. Să înțelegem cu toții că realitatea se creează de la acest nivel informațional Nous devons tous comprendre que la réalité se crée à ce niveau-là informationnel și că este important să participăm la această schimbare încă de la acest nivel. et comprenez qu'il est important que l'on participe à ce changement à ce niveau-là informationnel. Este nivelul unde se formează, se creează realitatea. C'est le niveau auquel se crée et se procrée la réalité. Vă rog acum să proiectați ceea ce ați vizualizat în acest moment Je vous demande de projeter ce que vous avez visualisé pendant tout ce temps, această societate armonioasă și această umanitate la un grad de evoluție ridicat, ce niveau d'évolution humanitaire et d'harmonisation au niveau de la société. am să vă rog să le proiectați deci în conștiința colectivă. Je vais donc vous demander de les projeter dans la conscience collective. Chiar dacă este o definiție abstractă, Même si c'est une définition abstraite, imaginați-vă pur și simplu că în spațiul gândirii dumneavoastră imaginez-vous tout simplement que dans l'espace de vos pensées, proiectăm un loc în care se găsește întreaga conștiință colectivă. nous créons et nous projetons un endroit que nous choisissons. Euh, c'est un endroit où se trouve la conscience collective. Proiectați această imagine, această lumină puternică, această căldură acolo, în conștiința colectivă. Projeter cette image, cette chaleur et cette information à cet endroit-là où se trouve la conscience collective. Vizualizați cum informația se duce peste tot în conștiința colectivă. Imaginez comment l'information se propage partout dans la conscience collective. Vizualizați cum fiecare persoană, animal, obiect primește aceste informații. Visualisez comme n'importe quelle personne, animal ou objet reçoit cette information. Vedeți cum integrează această informație Euh, Visualisez comment chaque objet, personne ou animal intègre ces informations și cum cu toții contribuie la formarea realității așa cum ne-o dorim. ce qui contribue à la réalisation de la réalité de la manière dont nous la souhaitons. Vom vizualiza acum în fața noastră, pe un ecran vizual din fața noastră, Nous allons maintenant nous visualiser devant nous sur un écran imaginaire realitatea așa cum am construit-o. la réalité telle que nous l'avons construite.
Priviți-o bine. Regardez-la bien. Este creația noastră. Ceci est notre création. Trimiteți și mai multă lumină, măriți gradul de luminozitate. Envoyez plus de lumière. Augmentez l'intensité de la lumière. Și în același timp simțiți în interiorul dumneavoastră. Et en même temps, ressentez dans votre profond intérieur. Veți simți bucurie, veți simți Ressentez la joie, armonie, l'harmonie pentru ceea ce am creat. de tout ce dont nous avons créé. Integrați tot ceea ce simțiți în fiecare celulă a corpului dumneavoastră. Intégrez tout ce dont vous ressentez dans chaque cellule de votre corps. Respirați adânc, Ressentez profondément și când simțiți că sunteți gata, que ça les symptômes. că sunt gata, că este suficient, Ah. Ressentez le moment où vous comprenez que c'est assez, vous avez assez travaillé. putem ieși din acest control. Et vous pouvez sortir de ce contrôle. Iată, aceasta a fost prima metodă pe care Grigorie Grabovoi ne-a dat-o. Mai este o a doua metodă pe care nu o vom lucra în această seară. Donc cette fois-ci, ce fut une des premières méthodes de Grigory Grabovoy. Il en existe une deuxième, mais que nous n'allons pas travailler ce soir Pentru controlul predictiv, da? pour la prédiction de contrôle, bien évidemment. Am să vă rog să îmi spuneți, dacă doriți, cum ați simțit, ce ați vizualizat. Je vais vous demander, si vous le souhaitez, de m'écrire et de me dire ce que vous avez ressenti, ce que vous en avez pensé, tous vos ressentis. Haideți să vedem, poate scrieți în chat. Voyons voir, peut-être que ça vous dirait d'écrire dans le chat. Avem aici câteva comentarii, multă lumină. Nous avons ici plusieurs commentaires, beaucoup de lumière. Oamenii îmi apar liniștiți, foarte calmi și zâmbitori. Les gens apparaissent de manière assez calme, joyeux et souriants. Multă lumină, liniștea. Beaucoup de lumière, du calme. După o atmosferă ca după ploaie, curată, clară. Une atmosphère comme après la pluie, assez propre et claire. Ia să vedem, la final, bucurie, pace și armonie. Au final, de la joie, de la paix et beaucoup d'harmonie. Liniște profundă. Du calme profond. Altcineva spune că a plâns mult. Quelqu'un dit qu'il a beaucoup pleuré.
Un alt comentariu, lumina sufletului meu a luminat ca un far călăuzitor conștiința colectivă care se schimbă la normă. Uită-te în, Euh, bon, uită-te în comentarii. une personne disait que Mirela Olteanu. care? Lumina sufletului meu a luminat ca un far călăuzitor conștiința colectivă care se schimbă la normă. Donc, quelqu'un disait que la lumière de son être intérieur illuminait comme un phare qui projetait, on va dire, sa lumière vers l'humanité. Uh, uh, Altcineva spunea, mi se pare atât de îndepărtată realitatea în care toată planeta va fi fericită. Quelqu'un disait aussi que l'idée d'une planète où tout le monde serait heureux lui paraissait très lointaine. Este foarte important să înțelegem și să aplicăm acest lucru. Conștiința noastră conține ceea ce există în conștiința noastră. Il est très important de comprendre et d'appliquer le fait que notre conscience agit et montre ce qui se trouve dans notre conscience. Deci, în funcție de credințele noastre, se va forma și realitatea noastră. Donc, en fonction de nos croyances, nous allons former aussi notre réalité. Este deci important să credem cu tărie în obiectivele noastre. Donc, il est important de croire dur comme fer dans nos objectifs. Mulți au spus că au văzut lumină Beaucoup ont dit qu'ils ont vu de la lumière, și căldură în zona pieptului, ressenti une chaleur dans la zone de la poitrine, liniște, du calme, du silence. cineva a văzut un culoar de lumină foarte puternic, Quelqu'un a vu un couloir de lumière très puissant. avem și un comentariu în care ni se spune am simțit niște înțepături în cap și o greutate pe suflet. Mulți oameni revoltați și probabil noi toți am trimis lumina peste ei. Quelqu'un disait qu'il ressentait des picotements et une certaine lourdeur au niveau de la tête et de la poitrine, et que les gens étaient très révoltés, et qu'après ça, quelque part, nous avons envoyé la lumière sur tous ces événements et que ceux-ci se sont apaisés. Iată, deci toată lumea a reușit să simtă câte ceva și asta este foarte important. Donc, pour conclure, tout le monde a pu ressentir à sa manière des choses, et c'est très important. Eu vă mulțumesc tare mult pentru că ați participat la acest lucru comun. Je vous remercie beaucoup d'avoir participé à ce travail commun. Să nu uităm să repetăm acest control de câte ori putem, N'oublions pas de répéter ce contrôle autant de fois que possible pentru ca realitatea să se creeze într-adevăr armonios, pour que la réalité puisse se créer euh, de manière harmonieuse, în sensul salvării globale dans le sens de la salvation globale și al asigurării vieții eterne pentru toți. et bien sûr pour assurer la vie éternelle à chacun. Vă doresc tuturor o seară bună. Vă mulțumesc. La revedere! Je vous souhaite à tous une bonne soirée. Merci beaucoup et au revoir. La revedere!
La revedere! Uite, mi-a plăcut. La revedere, mulțumesc! Au revoir et merci beaucoup.